În aceste momente, la Palatul Parlamentului, acolo unde îl puteți vedea deja în imagini pe liderul PSD și șeful Camerei Deputaților, Liviu Dragnea, să vedem ce are de spus de această dată. Din nou, faimoasa valiză, poate ne și spune totodată Liviu Dragnea ce cuprinde de această dată valiză după celebrele gogoși Marca Rice Project, așa cum le-a numit Liviu Dragnea, și dosarele contra lui Iohannis. Care a dat-o altui prieten, care prietenul ăla, ci care este moartă sub acoperire. Astea sunt niște sticuri pe care o să vi le oferim. Asta e. Eu mă mișc puțin mai greu, îmi cer scuze, să fiți răbdători cu mine. A terminat domnul Iohannis la domnul Negoiță? Știți ceva? A terminat? Ca să nu întreb. Am văzut cu toții că de foarte mult timp, deși există jurnaliști care fac dezvăluiri, unele chiar cu tremurătoare, bine documentate, cu privire la activitatea posibil infracțională a președintelui Iohannis, aceste știri ori nu se prezintă, ori mor repede. Cu totul și cu totul întâmplător. Foarte ciudat. Și am zis să le tot reiau eu. Că cel puțin atunci când sunt dat în direct, ce spui de tot? Să spui cum poți să continui. Și eu, pentru că eu cred că România au întreb legitim să știe cine este și a făcut cu adevărat acest personaj. Ceea ce vedem noi la acest președinte, căruia i-am spus un președinte fake, adică un președinte fals, este doar o imagine falsă, este un personaj de carton pus în vitrina de statul paralel și susținut în continuare de statul paralel. Mulți procurori l-au descris ca un șef de clan, ca un șef de grup organizat, cu toate acțiunile întreprinse în perioada în care a fost primar și nu numai. Și putem vorbi de, până la ora asta am înțeles, 17 dosare penale. Acest domn care vorbea cu atâta plăcere despre penalii din politică, despre penalii care s-au copățat în vârful statului. Statul este președintele României. La noi, deci dumnealui s-a păcuțat în vârful statului, spunea că nu a fost niciodată urmărit penal. Niciunul. A fost urmărit penal mai multe dosare și nu și-a dat demisie, așa cum cerea el unora să-și dea demisie. Cel foarte rău este că el i-a mințit pe cetățenii români, în timp ce juca rolul de albă ca zăpada, și arăta cu degetul către alții, era posibilul penal ajuns în vârful statului. Eu aș vrea să vedem o știre, pentru că asta am primit eu de la localul din Sibiu, și anume să vorbim puțin despre minciunile domnului Iohannis în legătură cu declarațiile de avere. Un document de la Rice Project, o instituție foarte respectabilă. Da. Domnul Paul, puteți să dați drumul? Președintele României. Asta ne spunea domnul Iohannis, care nu și-a trecut în declarația de avere sumele pe care le-a erau trecute în contractul cu acea bancă comercială, care a plătit în avans pe 3 ani chirie. Procurorii, așa cum ați văzut, n-au cercetat, l-au protejat, alte dosare au fost spălate, alte dosare au fost închise, ultimele au fost clasate de la început și cred că o să mai urmeze să apară în perioada următoare informații despre acest președinte, care este un președinte fals, un președinte mincinos,
și care a fost dovedit de instanțele din România civile că a comis niște infracțiuni. Săptămâna viitoare, luni, voi veni cu a treia valiză. Pentru că avem suficient. Poftiți? A treia, aia cu gogoșile, nu. Aia a fost pentru voi, dar n-ați nici voi ca și alții să înghită gogoșile. Dacă aveți doar câteva întrebări, vă răspund cu drag. Și începe să vă enervez, nu? Nu, dar nu știu exact asta. Cine să ne gândim când spune statul paralel? Am mai dat definiția. Asta o să mai dau, dar nu astăzi. Pentru asta merită o conferință de presă distinctă. Și o să facem tot așa, cu schemă. Vă rog, altă întrebare? Nu, altă întrebare. Spus deja două. Altcineva. Fiecare cu obsesiile lui. Klaus Iohannis are aceste obsesii din noaptea alegerilor din decembrie 2016. Te-am supărat pe ceva? Iartă-mă dacă am vorbit prea urât. Să-mi spuneți, dacă vorbesc prea urât despre el, umblu la potențiometru. Nu vreau să vă supăr. Eu care credeam că vă interesează răspunsul. Atunci, altă întrebare. Bineînțeles, nu sunt deja din ce în ce mai mulți români care nu se numesc pe păcăliți de minciunile lui Iohannis. De 2 ani de zile ne-a tot mințit, mă rog, nu pe noi, a tot spus că nu sunt bani de pensie, că nu se pot acorda facilități fiscale în același timp cu creștere de pensii și cu creștere de salarii, că nu o să ne încadrăm în deficitul de 3%. Numai minciuni alarmiste, timpul și realitatea a dovedit că ceea ce noi am spus și ne-am angajat să facem prin programul de guvernare s-a realizat. Așa se va întâmpla și acum, din punct de vedere al guvernului, lucru certificat și de către, recunoscut și de către secretarul general al Comisiei Europene, la întâlnirile pe care le-a avut cu guvernul, cu miniștrii, guvernul este pregătit să gestioneze cu succes președinția Consiliului Uniunii Europene. Ceea ce face în schimb Klaus Iohannis și nu numai el, aduce de servicii majore acestei țări. Pentru că încearcă să inducă la nivelul atât al opiniei publice din România, cât și la nivelul opiniei publice internaționale, că guvernul din țara lui nu este pregătit să gestioneze această președinție. Neavând niciun fel de probă, niciun fel de dovadă în sensul ăsta. Și ceea ce face este incalificabil din partea unui șef de stat. La o logică atât de tare ca dumneavoastră, chiar m-am blocat, nu mai pot să răspund. Vă rog. Cred că e bine să vă dea domnul Victor Negrescu, din câte am vorbit astăzi cu doamna prim-ministru, are deja propunerea de nominalizare a unui nou ministru la afacerile europene. Domnul Victor Negrescu este cel mai îndrăgit să vă răspundă. Dacă nu va răspunde, atunci o să cer să răspund și eu. Dar nu am fost în știința de guvern și nici nu sunt angajatul dumneavoastră. Dar nu se pune problema ca această demisie, foarte ciudată, să afecteze pregătirea României pentru președinția Consiliului Uniunii Europene. Acolo nu a lucrat un singur om. A lucrat o întreagă echipă și lucrează în continuare. Vă mulțumesc. V-am mai spus că nu sunt purtătorul de cuvânt al guvernului și vă rog să respectați lucrul ăsta. Dacă am înțeles, interrogatoriul s-a încheiat. Altă întrebare. Legat de domnul Tăricianu, nu credeți că va fi
Păi am înțeles că astăzi Birou Permanent a trimis solicitarea la Comisia Juridică. Și de acolo intră pe procedurile regulamentare. Și cum va fi? Eu sunt mama omită acum, sincer. Și senatorii PSD au o personalitate. Am spus-o, se vor uita cu atenție pe acest dosar și nu facem bine nimănui să ne pronunțăm înainte. Mai ales eu care nu sunt senator și n-am acces acolo. Deci conform conștiinței vor vota senatorii PSD? Nu știu, n-am... Dumneavoastră spuneți asta, vă rog. Condiționează senatorii PSD în vreun fel susținerea domnului Călin Popescu-Tăriceanu? Condiționați într-un fel susținerea domnului Călin Popescu-Tăriceanu și respingerea acestei solicitări care vin de la ne cunoaștem de foarte mult timp și mă abțin să vă dau un răspuns care nu mi-ar place. Chiar îmi pare rău că puneți o asemenea întrebare. În legătură cu primarul general Gabriela Firea spunea că executivul pregătește ordonanță pentru desființarea primăriei capitalei. Vreau să vă întrebăm dacă este reală această informație. Fiind vorba despre o enormitate, eu chiar nu comentez enormități. Și tot dumneavoastră, o singură întrebare, spunea că ați ordonat acele proteste violente din Piața Victoriei din 10 august. Eu le-am ordonat? Altă enormitate, sincer, nu o să comentez. Vă mulțumesc foarte mult, o zi. Dacă îmi permiteți o întrebare în legătură cu discuția din biroul permanent de astăzi, în legătură cu legea offshore și solicitarea pe care au făcut cei din opoziție. Aici este o discuție despre o virgulă care a fost omisă dintr-un amendament extrem de important. Legea a mers la promulgare așa și din cauza absenței acelei virgule, se schimbă sensul amendamentului și firmele ar putea contesta asta în instanță. Există într-adevăr o problemă cu amendamentul respectiv? Adevărul că noi în fiecare zi facem istorie aici în Parlament. Astăzi s-a discutat o jumătate de oră despre teoria virgulei. Dacă cineva dorește să modifice o lege deja promulgată, există calea inițiativei parlamentare, singura cale regulamentară legală sau constituțională. Birou permanent al Camerei nu poate să modifice în ședința de birou permanent o lege deja promulgată. Noi având decretul de promulgare pe masă în birou permanent. Deci a promulgat președintele legea offshore? Asta este și o informație. Da, decretul l-am arătat tuturor colegilor din birou permanent. Deci nu se poate... Biroul permanent nu poate să modifice o lege deja adoptată de Parlament, deja promulgată de președintele României. Atac virulent din partea lui Liviu Dragnea la adresa șefului statului, despre care spune că este nimic altceva decât un personaj de carton al statului paralel, promițând că săptămâna viitoare va veni cu a treia valiză dedicată lui Klaus Iohannis. Luăm o scurtă pauză de publicitate, rămâneți cu